Salutare toată lumea, numele este Pavel și bine v-am regăsit la al doilea episod de Minecraft. Dacă nu știți, eu am intrat aici offline. Și am făcut aici. Am pus patul acolo. Cam asta am făcut. Și vreau aici să-mi fac o mină. Aici. Setul va ține tot de 5 minute. Asta este minică. Un pic. Bine deocamdată, să le luăm și pe astea. Cine e bine la noi aici e sursa de hrană. Trebuie să găsim animale. Așa. Uite, vine să încerc să fac aici nițel la mine. Să mergem la minat. Și deocamdată vom face așa. Astăzi va apărea și după episodul acesta, cred că un pic mai târziu, Case Opener Octodad și Five Nights va apărea miercuri. După cum v-am zis. Va apărea miercuri Five Nights. Mâine voi da simulările și cred că să filmez astăzi episoadele de mâine și poimine ca să mă învăț. Dacă vreți să-mi dați cerere de prieteni, eu vedeți care link-ul de la Facebook-ul meu în descriere și pe Skype dacă vreți. Nu facem niște torțe. Până acum n-am găsit niciun pic de iron aici. Sper să nu fie cu ghinion aici mina asta. Toți avem doar cărbune și cam atâta.
alte serii nu știu dacă mai vor apărea pe canal, cred că Schlitter.io va apărea, dar nu promit, că nu se știe. Poate o confă cu The Costi, 14 Costi, nu se știe deocamdată. O breazlă, nu prea știm. Am ce lopată fac. Când o să mi se spargă teracopul, să închid și eu episodul. Gata, deci o să închid și eu. Deci, da, cam atât a fost. Eu am fost Pavel. Nu uitați de like, share, subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao!